Salutare, bine v-am găsit la o nouă serie de Minecraft. De data asta va fi de Emo Alive, Minecraft Pocket Edition, și să dăm start. Sper că vă spawnați în apă și să găsim, da, am găsit. Avem și găini, deci avem ce să mâncăm. Să mergem acolo. Și mă enervează sunetul acesta. Suntem niște copaci. Un copac nu va fi de ajuns. Și da, și tăiem puțin copaci, mergem la minat și poate fac casă subterană prima dată. Le fac toți. Un pickaxe și să trezim. Scuze pentru întrerupție, trebuie să fac ceva. Așa, am revenit. Hai să facem prima dată mina aici. Și nu mai aproape loc. De aici. Ce norocoși! Avem cău. Și să mă restiu aici. Să-ți puțin. Iron avem. Super, în primul episod găsim și iron. Bun. Bun, așa. Mă luăm niște stone. Și să fac ceva aici. Și așa, la nimereală. Bun. Punem niște aici. Bun. Să mergem să luăm iron-ul. Iron, bun. Patru bucăți, e ok. Poate mai găsesc pe undeva pe aici. Dar să nu mă pierd. Pe aici de nu de ajuns lumina. Poate, da? Nu, nu-i. Acum n-am văzut asta. Trebuie să-mi fac niște turțe ca să pot vedea mai bine aici. Mă întorc și eu cu călul și să începem să continuăm combinatul. Așa frumos.
Privim, avem cău. Uite, mai mult. Ceva nu. Pe aici că e mai mare drumul. Uite, uite. Se pare că mai avem mai mult col și uite și ironul. Frumos. Și nu mai e nimic aici. Să luăm călul și să plecăm de aici. Așa frumos. Bun. Să ne întoarcem. Parcă mă duce o nu era nimic. Punem o torță. Prejur. Scuze. Și așa. Continuăm. Continuăm și continuăm. Și asta e finalul minei. Nu fi crezut. Credeam că va fi o mină mai mare, dar de fapt e o minuță. Am văzut iron. Nu scapă de mine ironul ăsta. Frumos. Așa. Bun. Și sunt sigur că și în România e calc aici. În Anglia, că eu nu mai am putut la școală de căldură. Spun adevăr, n-am mai putut la școală de căldură. Și nu-i nimic aici. Care pe ceva. Să pun aici. Așa. Să craftez ceva. Doar că îmi trebuie un chest. Hai că e bun. Și chiar exact aici. Bun. Nu mai trebuie. Spun aici ce am. Așa. Așa, așa, așa. Astea două și să mai tai niște copaci. Frumos.
Așa. Bun. Bun. Cât timp putem filma? 10 minute. Mai pot încă 10. Așa frumos. Și hai să strângem măcar pentru acest episod 5 like-uri, nu mult. Să strângem măcar 5 like-uri. Bun. Așa. Craftez. Stai repede copacii ăștia. Că am nevoie de wood. Așa. Bun. Deci, cum am spus, că în seriile mele de Minecraft poate să mai intre cineva pe serie. Dar am spus asta. Pe celălalt canal. Seriile mele o să mai intre persoane. Și să tai cu păcii ăștia bine. Bun. Așa. Punem frumos ironul. Și astea. Două bucăți. Bun. Facem un sharers. Și să căucăm niște oi. Te-aș găsi. Cred că ăla e sugar cane. Să mergem până acolo. Da, e sugar cane. Și sper că e și lava acolo. Nu, mi se părea mie că era o aia. A fost mult prea ușor. Uite jucără. Bun. Avem sugar cane. Am să găsesc eu. Hai să merg înapoi. Înapoi frumos, așa. Bun. Bine, și câte vreo 15 minute. Mai
mai încă 5. Bun. Până asta. Și ce mai avem aici? Tot iron. Bun. Iau tot pudul. Așa frumos. Și să facem o căsuță aici. De fapt mai intră acolo, că am văzut că locul e cam plat. Și după ce venim și luăm totul. Bun, pe iar aici, hai că nu e rău. 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, să iau un pic de asta că mă enervează. 1, 2, 3, 4, lavul ăsta infernal, 4, pac, 1, 2, 3, 4. 1, 2, așa repede, 3, 1, 2, 3, 4, 5, cam așa, 2, 3, și se trag de aici, așa. Bun. Da, e ok. Bun. 1, 2, 3. Așa, frumos. Continuăm. Și să unim. Așa. Bun. Frumos. Și să mai eu aici așa. Da, și eu spun că n-arată rău. Eu chiar îmi place. Trebuie să fac o lopată și să iau totul pe aici. Pe jos am să pun de asta. Sper să ne ajungă. Și mă întorc. Și parcă mai văd încă un cheiv acolo. Și copaci am să-i tai grămadă. Așa.
Și să las astea asta. Asta. Să las totul. Așa. Și mulțumesc toată lumea că ați vizionat acest videoclip. Nu uitați să dați un like și un subscribe la canalul meu, cum vă motivează să fac video și ne vedem data viitoare la un episod. La revedere!